să reveniți în țară? Deci eu cu mare drag mă întorc în România atunci când este nevoie de mine. Din păcate observ că în România se promovează foarte mult incompetența și mediocritatea și oamenii competenți sunt temuți. Observ că există așa o tendință în politica aceasta care e guvernamentală, adică de cei care ajung la guvernare, să încearcă să se ferească de oamenii competenți, să pună în funcție oamenii incompetenți, ceea ce este trist și contravine idealurilor noastre, a celor care aveam 17-18 ani la Revoluție și care am crezut că scopul nostru trebuie să fie să ridicăm țara, să o aducem la nivelul Occidentului. Și uite că eu am fost 3 ani de zile cercetător la cel mai important laborator de cercetare în științele informației și comunicării din Franța, post obținut prin concurs, profesor cercetător la universitatea aflată pe locul 9 în Franța și pe locul 200 în top Shanghai, condiții în care România nu este nicio universitate în top Shanghai. Deci eu cred că astfel de oameni pot ridica România cu competențe, dar mai cred și că există oameni care nu vor ca România să se ridice. Din păcate, da. Vorbeați în unele videoclipuri ale dumneavoastră de o eventuală candidatură. Ați dori să vorbiți de asta astăzi sau nu neapărat? Ați văzut că imediat s-au activat pe contul meu TikTok când am văzut candidatură trolii care nu-și doresc o candidatură din partea diasporei, dar eu sunt o persoană cu mult curaj. Dacă am susținere candidez, istoria acestei dorințe de a candida este pe scurt aceasta. Eu am votat cu George Simion la președinție, spun asta asumând în viitoarele atacuri. Deja am spus-o și am trecut printr-o serie. Am văzut o mare dezamăgire a diasporei și am spus ce puteți să faceți voi acum? Trebuie să mergeți mai departe urmând jocul democratic, să vă găsiți un candidat pentru primăria capitalei. Și oamenii mi-au zis, dacă ai spus tu, propune-te tu.